atingă moaștele Sfântului Dimitrie cel Nou, ocrotitorul Bucureștiului. La Patriarhie a fost adus și un fragment din crucea pe care a fost răstignit Iisus Hristos. Colega mea, Maia Andrușca, are detalii. Bună ziua, Maia! Bun găsit! Echipajele SMURD lucrează contra cronometru. Din 10 în 10 minute văd pe cineva care fie pe propriile picioare se îndreaptă către corturile pentru asistență medicală sau sunt duși cu targă de către cei de la SMURD sau Crucea Roșie. Vorbim aici în special despre oamenii în vârstă care nu mai pot de oboseală. Unii au venit chiar de vineri de la ora 10 dimineața ca să prindă un loc cât mai în față, alții stau de la 3, 4, 5 dimineața. Oamenii au avut de furcă puțin cu frigul. Raclele au fost depuse deja, pot trece puțin câte puțin pentru a le atinge, pentru a se ruga. Haideți să stăm puțin de vorbă cu oamenii. De când ați venit? La 8 am fost aici. Pentru ce ați venit? Pentru Sfântul Dumitru. E cam obositor să stați așa. Nu, a fost o plăcere. Am văzut și câțiva bătrâni care n-au putut, au mai picat de oboseală. Da, se poate, dar nu. Mie mi-a plăcut foarte bine, da. Așadar, unii nu mai pot de oboseală, alții se mai țin pe picioare. Cei de la SMURD și Crucea Roșie sunt pe poziție. Sunt și peste 200 de jandarmi care asigură ordinea publică. Pelerinajul se desfășoară până vineri. Tot până vineri, cei de la Patriarhie asigură cazarea pentru câteva sute de pelerini și mâncare rece. Pe 27 octombrie, cei de la Patriarhie vor împărți și sarmale.